Bună ziua, dragii mei! Ei, astăzi o să vorbim tot despre noi. Pentru că avem atâta lucruri de rezolvat cu noi înșine. Dragul meu, nu lua viața ca pe ceva ce ți se cuvine ție. Nu te obișnui cu faptul că de a te trezi în fiecare zi și de a te plictisi, de a fi arțăgos sau îngrijorat de ce ți se cuvine. Deschide ochii și mulțumește pentru miracolul pe care tu îl poți vedea în fiecare zi. Pune-ți mâinile pe piept și simte atunci bătaia inimii tale cu putere și spune-ți atunci, încă sunt viu. Cei mai mulți dintre noi am fost crescuți într-o cultură a rușinii. Am fost învățați că dacă facem ceea ce trebuie, e bine, e frumos, suntem răi, am fost făcuți de rușine dacă nu am respectat unele reguli stabilite de alții, eu știu, de părinții noștri, de profesorii noștri. De asemenea, dacă nu ne aliniem la adevărurile acestora, al familiei, al comunității, eram făcuți de rușine, eram marginalizați, eram tratați foarte rău. În copilărie am găsit fiecare moduri de a supraviețui, psihologii, bineînțeles, în acest climat toxic și apoi ca adulți ne mirăm că simțim atunci că nu mai avem valoare, că suntem neputincioși, că nu merităm să fim iubiți, nu înțelegem de ce ne învârtim în cercul acela vicios al rușinii. Și repetăm aceleași scenarii disfuncționale în toate relațiile noastre, da? Și dacă unii dintre voi încă mai sunteți la acest nivel, dragii mei, vă sugerez să vă gândiți la orice lucru care vă poate face să vă simțiți ca un om care are valoarea lui, care merită să fie respectat și apoi să faceți acele lucruri. Un astfel de lucruri ar putea fi să începeți și să spuneți, nu, un om care vă vampirizează energetic de ani sau de decenii, nu-l mai accepta lângă tine. Un astfel de lucru ar putea fi să... Salvarea voastră ar trebui să ieșiți dintr-o această relație abuzivă și care, știți și voi, că am vorbit de atâtea ori, este toxică. Un astfel de lucru ar putea fi să vă îndepărtați de familie sau, eu știu, de comunitatea aceea abuzivă care vă tratează ca și cum ați fi o cârpă care șterge cu voi pe jos. Astfel de lucruri sunt daruri, dragii mei, pe care voi le puteți face singuri și, bineînțeles, că stă în puterea voastră. Cum ne trăim noi viața raportat la cine, la ce, prin ce comparații cu situații în viață, în viața față de alte persoane, dar cât știm cu adevărat ce se întâmplă real în gândul, în inima, viața pe care noi o credem perfectă sau altora? Te-ai întrebat vreodată sau... Ai sta puțin să te gândești. Dragul meu, fiecare acționează după propriul lui adevăr, care de cele mai multe ori este unul corupt, un rezultat al unei minți imperfecte, lipsite, bineînțeles, de înțelepciune. Când îți amintești că oamenii acționează din ignoranță, te vei simți mai puțin rănit. Când ei te resping, te vorbesc, te vătămează, te insultă, te părăsesc. În schimb, te vii mai înțelegător și
mai liniștit în tot ceea ce se întâmplă cu tine. Câți dintre ei își pun acele întrebări despre impactul pe care l-au asupra altora? Câți dintre ei își admit greșelile? Câți dintre ei își reflectează continuu la propriile lor performanțe și le îmbunătățesc? Câți dintre ei valorizează frumosul, valorizează libertatea și iubirea? Câți dintre ei au valori morale, se ghidează după principii morale, filozofice? Într-un final, câți dintre ei, dragii mei, sunt înțelepți? Dacă nu găsești aproape pe nimeni, de ce ai avea tu pretenția la compasiune, la înțelegere, la toleranță, la bunătate din partea lor? Așadar, oriunde ai merge tu în lumea asta, trebuie să fii întotdeauna bun, armonios și victorios. Asta este viața adevărată. Acesta a fost videoclipul nostru despre noi oamenii, despre viața noastră, cum ar trebui să ne raportăm față de ceilalți. Dragii mei, închei acest videoclip. Bineînțeles că vă spun unde mă găsiți. Mă găsiți pe pagina mea de Facebook, Gabriela Ilinca Aron, Gabi Gabriela Viața, apoi pe Facebook-ul meu, Gabriela Ilinca, pe blogurile mele Viața, Reiki Usui, Terapii Spirituale și Inițieri, Mesaje dincolo de viață și pe TikTok, Gabriela Ilinca 812 și Gabriela Ilinca 80. Mi-au la revedere de la voi, așa cum v-am obișnuit mereu, dragii mei, vă transmit din suflet lumină și iubire.